Cine ești, ce ești și ce ai vrea să devii. Redescoperă-te și găsește drumul către tine. Toate acestea și multe altele într-un talk show pentru tine, despre tine, cu tine, la Câte în lună și în stele. Joi seara de la 8 la TV Arad. Fii tu însăți schimbarea pe care vrei să o vezi în lume. Mahatma Gandhi. Bună seara, bine v-am găsit! După cum vedeți, astăzi ne-am propus să discutăm tot felul de lucruri care sunt considerate de foarte mulți dintre noi tabu. Invitata mea de astăzi este Suada Agaki. Bine revenit, Suada, în platoul Televiziunii Arad, că știu că ai bântuit în toate platourile din țara asta. Bine te-am regăsit și îți mulțumesc pentru invitație. Bun, eu aș fi vrut sau mi-am propus să începem discuția aceasta despre diverse subiecte tabu, pornind de la experiența ta. Tu circuli foarte mult prin țară, ții foarte multe seminarii și chiar cursuri, întâlnești tot felul de oameni care, unii, mai vin la tine și îți cer sfatul. Ce ar trebui să facă într-o situație, în alta și așa mai departe. Care au fost cele mai sensibile sfaturi sau, mă rog, sensibile subiecte asupra cărora ai fost rugată să te gândești și să dai un sfat? Legat de iubire și de despărțire. Asta într-un context, dacă venea vorba despre citirea chipului și analiza trăsăturilor faciale, de ce oamenii aceștia sunt așa sau care intră în categoria respectivă cu risc crescut de a deveni infidel sau de a se despărți eventual sau cu care poți să construiești în prima fază o relație. Și doi, despre iubire. De ce nu sunt iubiți așa cum și-ar dori, cum să ajungă să se facă oamenii aceștia iubiți? În general, în jurul iubirii s-a învârtit întrebarea și nelămurirea omului care a călcat în Deci până la urmă, mea. de la relații pornește tot. Da. De la relații. Ok. Hai să vedem. Relațiile între femei și bărbați, că după aceea trecem și la alte subiecte legate tot de relații. Toată lumea știe cum începe o relație, mai ales amoroasă, nu? Oamenii se întâlnesc, se plac, rezonează pe aceleași lucruri, au subiecte comune de discuție, se iau și după aia se întâmplă ceva. De foarte multe ori. Ceva se rupe. Care-i faza? Chiar e dragostea, e iubirea oarbă, adică nu vedem cum e celălalt cu adevărat? Se întâmplă ce se întâmplă din cauza așteptărilor foarte mari sau nerealiste. De multe ori am spus că fiecare om ajunge să îmbrace pe celălalt de lângă el cu calități pe care în realitate niciodată nu le are sau dacă le are, nu le are așa cum are acel om așteptarea respectivă. Și deseori am mai spus că oamenii în general se cam iau împreună să trăiască doar din iubirea de doar dacă. Eu te iubesc doar dacă n-ai să mă înșel. Și eu te iubesc doar dacă n-ai să mă înșel. Sau eu te iubesc sau vreau să iubesc un om căruia îi place să călătorească. Mi-aș dori să întâlnesc un astfel de om. Și în sfârșit întâlnește un astfel de om. Oamenii în general caută o compatibilitate de genul acesta, să fie cu aceleași preocupări, cu aceleași dorințe, cu aceleași aspirații în viață. Dar există și celălalt tip de compatibilitate în care oamenii sunt complet diferiți în, eu știu, mersul vieții, în activitatea de zi cu zi și descoperă cumva fiecare separat că le-ar plăcea să facă și acel lucru chiar dacă niciodată n-au spus că o vor face sau că nu le-a plăcut de la bun început și viceversa. Și acele relații sunt cumva, hai să le numesc așa, mai constructive, pentru că ajung oamenii aceștia să se dezvolte lângă un om care nu corespunde sub nicio formă acelor calități pe care le are el însuși. Și deseori se întâmplă ca după o perioadă, cei doi care stau împreună, indiferent de variantele respective, mai ales în prima variantă, cea în care fiecare ne căutăm acea jumătate, cum zice toată lumea și deseori am spus că nu are nimeni nevoie de o jumătate, fiecare are nevoie de un om la fel de întreg pe cât e acel om de întreg, dar asta e o altă discuție și ajung cumva să îmbrace femeia pe bărbat cu calități pe care nu le are în realitate. Adică, poate că își imaginează că sigur acest om vrea și el să călătorească, sigur că vrea și el ca mine, adică din prima variantă de compatibilitate vrea un om exact ca mine, cu aceleași trăiri. Și la un moment dat celălalt, să zicem bărbatul respectiv, pentru că și-o dorește pe această femeie și a văzut care sunt dorințele ei, ajunge vrând nevrând să o mintă, dacă vrei așa să o spun, nu din dorința de a minți, de a-și bate joc de ea, adică să intre în grație și acceptă să facă aceste compromisuri, spunând
spunând de la bun început că și lui îi place, da, să călătorească și la un moment dat se pot trezi sau să meargă la nunți sau să danseze și la un moment dat când trece o perioadă se trezește acea femeie și acel bărbat că de fapt lui niciodată nu i-a plăcut așa ceva, că el niciodată nu și-a dorit așa ceva, că doar după tine am făcut totul și atunci își aruncă în față și împroșcă așa cu noroi în cuvinte că eu pentru tine am făcut totul și eu am făcut pentru tine totul, dar de fapt eu niciodată nu mi-am dorit asta. Și atunci începe din acel punct relația adevărată dintre ei doi. Și de ce spun adevărată? Pentru că dacă ar rezista, între ghilimele de rigoare, în continuare cei doi, deși sună destul de urât că n-ar trebui doi oameni să reziste, dacă ar trece peste acea problemă care a apărut, adică realitatea așa cum e ea, și ar înțelege de acești doi oameni, măi, că eu am căzut de acord să-mi placă să călătoresc de dragul tău, că mi-ai fost dragă ca femeie, dar de fapt eu niciodată asta nu mi-am dorit și am încercat pentru tine să fac asta. Uite, și am încercat pentru tine să mănânc sushi sau să ascult muzică rock ca femeie, dar cu timpul mi-am dat seama că nu-mi place și atunci cei doi se ceartă și încearcă să scoată la iveală câte au făcut fiecare dintre ei pentru celălalt de dragul lui, când de fapt în realitate niciunul n-a suportat stilul de viață. Și acești doi oameni, dacă rămân în continuare, își pot construi o lume împreună a lor. Adică nici eu nu te trag pe tine în lumea mea, că am văzut că nu-ți place, nici tu să nu mă tragi în lumea ta. Pentru că întrebarea apare exact în felul următor. În lumea cui vom trăi? Când doi se întâlnesc prima dată la o întâlnire, întrebați doar atât pe acel om. În care lume vrei să trăim? În lumea ta sau în lumea mea? În care lume ai prefera să trăim? Pentru că s-ar epuiza foarte multe ierarhii sau un mers anume, în care tot acolo ajungi să te ceri cumva, ca să zic așa, cu celălalt, pentru că vrei tu ca acel om să trăiască în lumea ta. Vreau să vii cu mine la nuntă, să dansezi, să călătorești ca mine, vreau. De ce nu poți să fii și tu așa cum ai prezentat această situație? Eu cred că atunci când iubirea e atât de înflăcărată la început, amândoi vor în lumea celuilalt. Pentru că nu se mai gândesc dacă lumea celuilalt corespunde cu lumea lui sau cu ceea ce își dorește el sau cu nevoile sau cu valorile lui. Cred că nu știu dacă e foarte sinceră recunoașterea acestui lucru. Cred că e un pic... ți-am zis, un pic deplasată, între ghilimele, evident, tocmai pentru că iubirea acolo care acoperă, știi, un văl așa. Întotdeauna un om iubește mai mult decât celălalt când începe o relație. Unul iubește mai mult pe celălalt. Uite, despre asta dar nu se poate măsura până acum. Nu vrea nimeni să discute și de-aia am zis subiecte tabu sau discuții tabu. Acum, ca să ne oprim puțin din întrebări, eu nici nu știu, că am zis Codruței, nu știu despre ce, hai să mă întreb Codruța, dar am acceptat provocarea pentru că sub presiune eu funcționez foarte bine și aceste întrebări care le discutăm aici pentru mine chiar că sunt acum de început, asta ca să știe și telespectatorii. Dar ca să răspund acum la întrebare și să revin, poate prea puțin îndrăznesc să vorbească acum despre ce am să spun eu și o să se scandalizeze foarte multă lume, pentru că o să spună, da, nu e adevărat că noi doi ne-am iubit la fel de la bun început. Unul se vede că iubește mai mult pe celălalt, sau hai să o luăm mai de la început, îl dorește mai mult pe celălalt. Asta se vede cu ochiul liber, că e baba, nu știu, Maria de la țară, care e atât de versată după ani și ani de când a văzut atât de multe nunți și petreceri în statul ei, în stare, dacă stai cu astfel de doamnă de vorbă în statul ei, că o să zică, măi, uite, mă uit la ăia doi așa tineri, ăștia doi care se căsătoresc, el o iubește mai mult pe ea. Ea e așa cumva, o vezi așa cum vorbește. Ea miroase de la o poștă, ca să spun așa, relația dintre ei doi. Și se vede atât de clar, dacă vrei să vezi și înveți să vezi astfel de lucruri, că unul iubește sau îl dorește mai mult pe celălalt. Sau cu alte cuvinte, este dispus să lase mai mult de la el ca să-l aibă pe celălalt alături. Pe când celălalt începe cu timpul. Am avut odată o doamnă care pot să zic că m-a crescut. În crescut în sens de informații, m-a educat într-un fel anume. Mi-a dat multe informații de când aveam 12 ani. Cu acea femeie stăteam în casa ei, săracă, așa cum era, modestă, și am învățat lucruri de aur și îmi spunea doamna aceea, draga lui tanti, măi, bărbatul să te iubească mai mult, bărbatul ăla să fie mai pe lângă tine, așa, mai mult așa. Și în ziua când o să-ți sărute picioarele, exact așa mi-a spus, bătrână la 80 de ani, în ziua când o să-ți sărute acel bărbat picioarele, să știi că te iubește.
Să știi că te iubește, aia o să-ți fie o dovadă, uite, așa de la o bătrână. Acum o să zică bărbații, domnule, noi acum trebuie să sărutăm picioarele femeilor ca să le demonstrăm, dar ce e asta? Ce vorbește aici? E vorba de simbolistica gestului în sine. Dacă ne uităm în lumea musulmană, să zicem așa, și v-ați uitat cu toții poate la serialul acela Clona, da? Dacă știu telespectatorii, și vedeau acolo ritualurile respective în noaptea anunții. El o spăla pe ea pe picioare, după aia o picta, după aia ce mai făcea acolo. Există gesturi și gesturi de iubire, dar bătrâna asta știa ceva ce știa și mi-a spus exact așa: draga lui tanti, în ziua când o să-ți sărute, dar îi vine lui așa, că îi place de tine, ți-i drag de tine, încât îți ia tălpile și te sărută pe tălpi. Este un gest că omul acela te dorește foarte tare și te vrea așa în semn de respect. Acum că o să înceapă telespectatorii, da, sunt momente când îți sărută picioarele și în alte activități, adică într-un act de amor. Nu acolo se pune problema, e vorba de drag. Că, eu totdeauna le-am spus oamenilor că ar fi bine să-și găsească un partener de viață sau, hai să spunem, prieten cu aceleași tulburări ca și ale tale, așa, și dacă eu le dau acum așa oamenilor, nu trebuie să facă asta toată lumea, dacă vreți. Nu e o regulă și că așa va fi o ștampilă sau, dacă vrei, un decalog al gesturilor de iubire, ca să se înțeleagă din start. Asta este ceea ce pentru mine a contat, pe mine m-a educat, cineva mi-a spus asta, dar undeva consider că există un mare adevăr și în mai multe alte gesturi. Gestul de a-i păsa cuiva de tine, gestul de a te căuta, gestul de a te mângâia atunci când nu cere o mângâiere, că e vorba de soțul tău, și tu să te duci la el pur și simplu că îți vine să faci asta, nu să ai o așteptare sau să-ți dorești și să îl înveți și să le duci pe celălalt cu biciu, spui mângâie-mă, pune mâna pe mine și fă-mă așa, pentru că așa îmi place. Asta spun, că oamenii să înțeleagă că ar trebui ca în această viață, că vorbeam cu tine acum în pauză, să nu aibă în general dorințe. Pentru că, uite, și dorințele acestea legate de iubire sau legate de viață nu aduc liniște și pace în sufletul unui om, pentru că, în general, omul nu știe cum trebuie să-și dorească corect. Și cum ar trebui să ne dorim corect? Hai că e interesantă treaba asta. Da, păi uite, vezi, toată lumea își dorește câte ceva și o să zic acum, Soada, dar de ce nu e bine să ai dorințe? Că noi am auzit și de la alții că e bine să ai dorințe. Dorințele nasc suferință. Iarăși am să dau un exemplu, eu tot așa de simplu, dacă te duci pe un câmp la o stână și vezi un bătrân acolo care îngrijește stâna respectivă și el de altceva nu știe, nu a văzut, îl vezi mult mai fericit și mai limpede în privirea lor și, apropo, o privire și niște ochi atât de calzi și atât de curați, o privire foarte senină, așa, pentru că au mintea senină și nu se preocupă și n-au în primul rând dorințe. Pe vremuri nu exista atât de mult internet și nu exista lumea aceasta plină de informații unde să ai acces foarte ușor. Și oamenii nu știau de foarte multe lucruri, nu vedeau lumea atât de ușor. De exemplu, ce se întâmplă în Bora Bora sau cum arată Filipine sau cum e Bali și ce poți să vezi acolo, nu? Îți imaginai, vedeai pe o hartă, nu aveai fotografii și automat nu apăreau atât de repede dorințele acestea. Îmi doresc și eu să ajung în Bali sau în Bora Bora. Astăzi, cu cât există mai repede acces și te uiți pe rețelele de socializare unde au fost ceilalți în concediu, încep din ce în ce mai multe dorințe. Dorințele acestea, pentru că nu știi dacă ai nevoie de ele sau nu, că aici e problema cu dorințele. E greșit să începi să-ți dorești ceva ce nu știi dacă ți este ție necesar. Da? Îmi doresc să termin facultatea, da? Pentru că știu că mi este necesar să găsesc un job. Dar trebuie să faci diferența dintre dorința de a termina o facultate sau să-ți găsești un serviciu sau dorința de a te însănătoși, ceea ce nu este greșit, pentru că e o dorință, e un vis, dacă vrei, dar ceva necesar ție. Știi clar că dacă vei termina cumva facultatea sau te vei însănătoși, vei putea să continui viața sau să mergi pe două picioare din spital când ești afară. E cumva o diferență între dorință și nevoie? Da, și cealaltă dorință, asta e o nevoie, până la urmă. Și dorința cealaltă de a ajunge, pentru că ai văzut la Codruța, pe rețea de socializare sau la celălalt, că a fost undeva și nu ți este ceva necesar, dar mor deja zilnic, că vrei și tu să ajungi acolo, să faci tu ce a făcut celălalt, dar nu ca să... Nu ține de corpul tău fizic, ceva care ți este de folos, nu ține de sănătatea ta, nu ține nimic decât de experiență, vei spune, care ajută psihicul. Ok, dar pentru asta ai fi putut să faci și altceva. Nu ți este ceva necesar acum așa. Acea dorință care apare din lăcomie, din a-ți umfla ego-ul, din a epata, din a arăta tuturor cine ești tu și ce ai ajuns tu având nu știu ce sacou sau făcând undeva, dorințele acelea sunt greșite.
Pentru că nu o să-ți folosească, nu o să tragi și n-ai să extragi din ele o învățătură. Una este să-ți dorești să ajungi în India, pentru că vei ști și clar, conștient, dacă te duci până acolo, tu îți vei limpezi mintea, îmi doresc să ajung, da, o să-ți fie de folos, e bună dorința, dar dacă te duci și întrebi un om, de ce? Ei, păi de ce? Să văd și eu India, nu este bună dorința. Și în Kabbalah se știe foarte clar și scrie acolo foarte frumos că omul nu ar trebui să aibă dorințe și explică foarte bine de ce. De ce? Pentru că înăsprește sufletul, face lacul. Uite-te și tu zilnic și uitați-vă și la voi în viețile voastre cât de tare alergați, mergeți la muncă, stați 12 ore acolo, faceți bani zi de zi, n-aveți timp nici să-i cheltuiți și când vreți să-i cheltuiți vă căutați orice, nu știți dacă aveți nevoie sau nu, dar o faceți. Și vă cumpărați acele lucruri pentru că ai văzut, că ai simțit că ți-ai dorit 70.000 de șampoane, 30.000 de brățări, petreceri, chefuri, mâncăruri. Nici măcar nu ai nevoie de ele. Și aici apare durerea, pentru că ajungi acasă gol și îți dai seama că tu de fapt nu ți-ai dorit nici India, nici acele parfumuri, nici acele haine, rămâi gol. Și le spun oamenilor să vă căutați, să vă cumpărați amintiri. Amintiri, pentru că cu ele vei rămâne toată viața ta. Dacă vreodată îți va lua cineva amintirile, va fi eventual Dumnezeu dacă îți dă, eu știu, o boală în care să începi să uiți. Dar nimeni nu o să poată să-ți ia vreodată amintirile și dacă vei sta vreodată așa undeva în negura timpului pe un pat, uitat acolo în azilul respectiv de cine vrei tu, dar să te gândești așa în urmă ta, băi, dar ce viață am avut, am trăit și am făcut și am experimentat tot ce mi-am dorit și ce m-a ajutat să-mi crească sufletul. Pentru că acum când mă uit în urmă, îmi amintesc că atunci când am fost în India, la un Hunedoara sau undeva, am făcut-o pentru că știam că acolo voi găsi un om, o experiență, o plăcere, ce vrei tu și cu asta mă hrănește zi de zi. Dar când toate amintirile tale sunt... Nici nu știi ce ai făcut acum un an pe vremea aceasta, ai fost în vacanța aia, dar a fost, nu știu, așa, ai marcat și tu teritoriul, ai făcut check și n-ai avut nicio trăire. Degeaba ai strâns tu foarte multe experiențe, dar fără trăiri. Și cumpărați-vă amintiri. Cumpărați-vă amintiri, că alea niciodată nu o să vi le poate lua nimeni. Și oricum omul când își cumpără ceva, dacă toți suntem la capitolul acesta, cumpăra haine, pantofi, vacanțe, oamenii nu cumpără în general și nu pentru obiecte. Ei cumpără emoții. Hai să revenim la dorințe. Și să vorbim încă despre un subiect care, iarăși, nu este, nu știu cum să spun, ușor de abordat. Din dorință poate porni și un viciu. Și oamenii nu vorbesc despre viciile lor. De ce? Viciu poate să fie orice astăzi. Și prea mult stat pe telefon. În întâlnirile tale cu oamenii. Da. Ce spun ei? Au fost suficient de sinceri în fața ta încât să îți vorbească despre viciile lor și să ceară un sfat pentru a scăpa de acel viciu? Viciu poate să fie și un om, poate să fie și un stil de viață, poate să fie și tot ce ține de substanțe. Okay. Da? Adică eu consider viciu o plapumă mult mai largă și a fi dependent de o rețea de socializare, ca să nu dau un nume la televizor, tot un viciu este. Dacă nu mai poți n-ai internet, e un viciu, devine deja un viciu și trebuie făcută dezintoxicarea psihologică, fizică sau ce vrei tu. Dar oamenii vin și cu vicii și sfatul meu întotdeauna, nu poți unui om de la bun început, când vrei să iei un viciu, să-i nu-i dai ceva înapoi. E foarte greu să spui unui om, lasă-te de fumat sau lasă-te de băut, dacă nu-i dai, sau lasă-te de Dumnezeu, sau lasă-te de a face rău, sau lasă-te de ceva anume, lasă-te de a cheltui banii, fără să-i dai ceva înapoi. Pentru că va simți că i-a luat cineva ceva și nu i-a dat ceva înapoi. Nu trebuie să-i dai un alt viciu, trebuie să-i dai un alt obicei. Pentru că viciile se transformă în mecanisme sau în, să zicem, în niște obiceiuri. Te trezești dimineața, te duci, iei deja carnea, îți faci cafea, e intrat un automatism și tu trebuie să schimbi automatismul respectiv cu un altul, da? Și atunci viciile, citându-l acum pe Osho, da? Că mă uitam la el zilele trecute, să le faci, dacă vrei, cât mai conștient, să faci acel lucru foarte conștient ceea ce faci, ca un ritual. Dacă vrei, iei sfânta sticlă de băutură, așa, te uiți la ea atent, te închini la ea așa frumos, tu ești sfânta sticlă de băutură, așa, te uiți frumos cu ea, vorbești, torni foarte încet așa băutura, faci o rugăciune lângă ea, te uiți la ea foarte atent, spui că tu ești stăpânul meu, tu mă stăpânești pe mine acum, că tu ești viciul meu, fără tine nu știu cum am să mă descurc, iei o gură și o ții așa în gură și savurezi fiecare strop din viciul acela și spui așa cum intră acest viciu și acest strop în mine, așa de tare am să mă, eu știu,
încătușezi în toată senzația aceasta și ai să vezi cum, făcând acest lucru, oricât de paradoxal ar suna, tu îți vei da seama zi de zi că de fapt tu va trebui să începi să bei alcoolul, de exemplu, nu alcoolul să te bea pe tine, nu alcoolul să te consume pe tine, ci tu să-l consumi. Noi consumăm zilnic câte ceva, dar începem să ne uităm mai atent că acel lucru începe și ne consumă pe noi. Ne consumă, de zicem, prea mult internet, ne consumă televizorul, ne consumă oamenii, ne consumă prietenii. Și când începe să te consume ceva, acel lucru este un viciu. Și dacă începi să-l faci foarte atent, uite, nu te lăsa de alcool. Te rog, nu te lăsa. Dacă nu te-ai hotărât să te lași de un viciu, nu te lăsa. Și sexul poate să fie un viciu. Vorbim în despre sex. Nu vă lăsați de el. Că dacă știi că trebuie să te lași de ceva ce a devenit, ce vrei tu, un stâlp așa de susținere, de asta mă ține singurul meu prieten, singurul care m-a înțeles atâția mari de ani a fost paharul acesta, cum să te desparți de un prieten atât de bun? E foarte greu. Și atunci sfatul meu a fost să-l faci, dar de acum încolo faci un ritual întreg până să pui gura pe acea sticlă. Nu imediat, așa, pac, ai luat-o, sau țigara, sau ce vreți voi, sau a face dragoste, devine un viciu, faci până să începi să faci totul un ritual, până acolo. Când ai ajuns acolo, s-ar putea să ți se aplece deseori, indiferent că vine vorba de alcool sau de a face altceva, pentru că îl conștientizezi cu adevărat și îți dai seama, dacă ai un dram de inteligență, că, dom'le, ce fac eu de fapt? Că de fapt ăsta mă face pe mine, nu eu pe el. Și când începi tu să te concentrezi asupra viciului, acel viciu începe și se risipește încet, încet în timp. Și încet, încet apare un alt obicei. Obiceiul de a deveni mai conștient, de a te mișca mai încet, de a face un ritual din orice act în viața ta. Și atunci s-ar putea să începi să-l schimbi, dar așa natural să vină. Viciile să le scoți unui om brușii dintr-o dată, decât dacă ajungi într-un stadiu în care își pune viața în pericol, da, atunci nu mai vorbim despre asta, ce zic eu acum, că sunt conștientă, dar când vine vorba de el, mi-e bine încă, nu simt o durere, pot să continui orice fel de viciu, atunci va trebui să începi să-l faci, măcar acolo să fie începutul, cât mai lent, dacă vrei, ritualic. Hai să revenim ajungem și la sex, pentru că acesta este un subiect tabu, nimeni nu vrea să vorbească despre el, sau dacă o fac într-un mod extrem de voalat. Există un stadiu în relațiile dintre un bărbat și o femeie care oarecum pune semne de întrebări. Și mă refer aici la prietenia dintre un bărbat și o femeie, care nu se lasă cu sex. Dar o prietenie care începe foarte frumos, iar după aceea se întâmplă ceva. Unul dintre ei se îndrăgostește. Sau poate amândoi. Și se transformă în altceva. Există prietenie platonică, dacă vrei, între un bărbat și femeie? Poate exista ceva de genul ăsta? Sau sunt povești? Nu există niciodată cu adevărat o prietenie dintre o femeie și dintr-un bărbat. Aha. Dar, ca să explic până la capăt, ăsta e adevărul pur, pe care eu îl consider până la 33 de ani, cum l-am văzut eu. Am timp să mă răzgândesc. Asta ca să nu înceapă acum, asta e bătută în cap, atâta știe, nu. Eu sunt mereu deschisă, dacă reușește cineva să vină cu argumente mult mai consistente față de cele care le am eu, considerate de mine consistente, sunt foarte deschise, sunt un om foarte deschis. Dar ca să ne luăm așa de la bun început, nu există cu adevărat ideea aceea de prietenie dintre o femeie și dintre un bărbat. Adică nu o văd decât ca pe o prietenă sau nu o văd decât ca pe un prieten. Mulți o să spună, nu e adevărat, Soada, și eu am. Și o să înceapă o grămadă de mesaje pe acest capitol, știu. Dar hai să începem cumva să sondăm, așa ca un adevărat chirurg ce sunt, puțin acolo unde doare. Mereu am spus că între o femeie și într-un bărbat, când văd așa că există o prietenie, că și eu am prieteni bărbați, mai mulți bărbați decât femei, dar asta pentru că am înțeles din chestia asta, este din simplu fapt că apare cumva acolo o crăpătură. Crăpătura este, dacă vrei, pilonul pe care se sprijină acea prietenie. Și când spun crăpătura, mă refer la o ușă, dacă vreți așa vă imaginați, întredeschisă, unde întotdeauna prin crăpăturile acelea din ziduri sau dintr-un zid de lemn trece lumina pe acolo. Cu alte cuvinte, dacă stai așa și te gândești mai bine și ar fi sincer partenerul tău prieten, unul dintre voi doi așteaptă ca undeva, într-o bună zi, pe acea crăpătură care există, acea fisură în a voastră relație, să dea buzna prin acea crăpătură acel om care îl vede pe celălalt mai mult decât un prieten. Ca de exemplu, uite, voi doi sunteți prieteni, ție îți place părul ei.
prietenei tale, sau cum vorbește, sau că e inteligentă, că e deșteaptă, că te ajută, ceva la ea îți place, dar tu real la ea, despre ea nu știi ceva. Și ea poate să zică la o cafea și mi-e place că și tu ești deștept, m-ai ajutat, dar s-ar putea ca ei să-i placă vocea, să simtă o atracție cumva mai carnală, dar ea știe foarte clar că mai mult decât prieten nu se poate și rămân la stadiul de prieten. Uite, dintre voi doi, ea are o crăpătură, adică are cumva o dorință pe unde s-ar putea infiltra încet, încet dragostea. S-ar putea să dureze o viață o astfel de prietenie, dar poate să existe momente când el devine vulnerabil, când devine trist, când îi vine să plângă, ea să-și dorească să-l acapareze mai mult decât pe un prieten, să-i ofere un sprijin mai mare decât prietene și anume unul amoros. El poate vrea să-l sărute odată, poate vrea să-l îmbrățișeze, poate chiar măcar odată să fac și o dragoste cu prietenul meu, oarecum ar fi. Sau exact aceeași situație poate fi viceversa, adică în cazul unui bărbat, ea, ca femeie, nu are nicio dorință de nicio natură, îl vede spur ca pe un bărbat, îi place ochii lui că-s negri sau albaștri, dar el, în schimb, să aștepte într-o zi când ea devine vulnerabilă, se ceartă cu soțul sau cu cineva, să intre și să dea buzna prin acea portiță care a lăsat-o. Conștienți, ei doi nu sunt că vor asta. Pentru că eu ce vorbesc acum se întâmplă la nivel subconștient. Dacă le-aș face o sesiune, vorba aceea cineva de hipnoză sau de o stare în transă, unul dintre ei doi vor spune, da, mă atrage din punct de vedere sexual sau mă atrage mai mult decât pe o prietenă. Dar conștienți, voi doi puteți să spuneți, măi, Soa, dar noi suntem prieteni, chiar că n-avem nimic. Dar întotdeauna omul la o ceartă, când e beat, și copilul mic spune adevărul. Ia îmbătați-vă voi, așa prieteni cum sunteți buni într-o seară. De exemplu, să vedeți ce poate omul să spune când îi bat. Poate că unul o să vină cu o declarație de aia așa, măi, prietena mea, știi? Parcă așa odată mi-ar fi plăcut să fi fost dacă eram într-o altă viață împreună, nu știu. Dar tu ești cu soțul tău, tu ești cu eu cu nevastă mea, dar tot prieteni rămânem. Asta așa ca și test al prieteniei, dar sunt foarte sănătoase prieteniile dintre un bărbat și o femeie. Mereu am spus oamenilor, rămâneți prieteni, dacă puteți, evident, și aveți suficientă înțelepciune, cu foștii voștri iubiți. În cazul femeilor, sau cu fostele voastre iubite, sau mai ales cu foștii voștri soți sau soții. Pentru că îți dai seama că odată v-ați culcat cu ei, s-a epuizat capitolul. V-ați înjurat, v-ați bălăcărit, v-ați împărțit, v-ați cumpărat, vă știți atât de bine, ar fi chiar, domnule, păcat să nu rămâi prieten cu un fost iubit. Pentru că ce-a mai rămas acolo? Ce ar fi putut să rămână? Cât de înjurat te-ai înjurat, de urât te-ai urât, cât de iubit te-ai iubit. Poate rămâne acolo un pic de ură, un pic de dorință de răzbunare, un pic de... Cât timp mai există încă și un sentiment gen ură, tot sentiment este. Sigur. Și din cenușă întotdeauna poate să se aprindă un foc. Se poate construi ceva din ură. Ce vrei tu? Hai așa de-al naibii să facem chestia asta, da? Amândoi împreună, pentru că stăm amândoi așa cum suntem. Nu există ceva mai frumos decât să ai un sentiment față de celălalt. De aia deseori, dacă vrei chiar să nu mai ai pe cineva în sufletul tău, ar trebui să nu mai ai niciun sentiment față de acel om. Nici de admirație, nici de ură, nici de iubire, nici de compasiune, niciun sentiment. Dacă chiar real ar trebui să îți fie așa cineva indiferent. Cât timp există un sentiment, există o șansă. Am înțeles. Bun. Rămânem la relații. Da. Și vorbim despre un subiect fierbinte al zilei. Da. Relația dintre două persoane de același sex. Da. Femeie, femeie, bărbat, bărbat. Da? Da. Ce părere ai despre genul ăsta de relații? Homosexualitatea este o boală? Nu. Nu vorbește nimeni și eu odată am văzut o postare pe o rețea de socializare în care o mamă declara public că băiatul ei este homosexual. Da. Dar îți trebuie foarte mult curaj să faci asta. Pentru că este un subiect tabu. Da, este un subiect foarte tabu. Eu am prieteni din toate, să zicem așa, de toate. Colorată e viața mea. Eu n-am voie, prin prisma, m-am educat să n-am voie, pentru și asta deja devine, ca să zic așa, o plăcere și o eliberare și o descătușare. Nu, pentru mine, oamenii trebuie să devină cumva așa, ca și rasă, alegeri sexuale, tot, stil de viață, nici cum. Adică neutru, adică nu ai cum să scoți din mintea ta, uite, o femeie în vârstă sau că e tânără sau că e bărbat sau că e femeie. Asta n-ai cum să scoți din sistemul tău psihic și accept, pentru că n-am cum să scot asta din cap, că văd un copil mic versus unul în vârstă tânăr și așa mai departe. Dar după ce intră asta în mine, fiind fizionomist, eu trebuie să mă educ într-una, și asta a trebuit mult înainte, pe vremea mea, să zic, nu este nici cum. Este exact așa cum vreau eu să-l văd, dacă vreau să văd. Eu vreau să văd dacă omul ăla este bun.
sau dacă este mai puțin bun, sau dacă este un om, e un bandit, dacă e spion, dacă e un cerșetor de fapt, dacă e un jandarm, dacă e un polițist acolo, ca și mod de a se manifesta în realitate. Adică vreau să văd dacă are acel potențial în el dincolo de cum se îmbracă, cine e, ce iubește și cum. Și asta m-am educat foarte mult și așa pot să am din mai multe, să zicem așa, pături sociale și oameni cu care stau de vorbă, pot stau de vorbă cu oricine. Dar când vine vorba la fel și de latura aceasta, lesbiene sau homosexuali, eu am prieteni și homosexuali sau cunoștințe. Eu nu fac diferențele. Pentru mine nu contează cine cu cine se iubește atâta timp cât e iubire. În rest, să faceți dragoste și nu război. Iar în ceea ce privește alegerea dacă este bine sau rău, eu am învățat, cel puțin din cultura chinezească și din alte culturi, că devine bine atunci, în general, când îți este ție bine și îți convine, și devine rău acel lucru când, în general, nu-ți mai convine ție. Ca exemplu, etichetările le facem în funcție de noi și de exemplu, noastre, dacă... Spre exemplu, bate soarele și eu vreau să ies să sap pământul, da? Mă bucur că a ieșit soarele, e bine. Și 10 metri mai încolo stă o femeie la plajă care s-a ars la soare și ea se ridică de pe șezlong și zice, e rău soarele. Soarele, în varianta sa, e neutru, nu e nici bun, nu e nici rău, e atâta cât există o măsură. Și ca să cunoști măsura, va trebui să treci puțin prin acel bine și prin acel rău, numindu-l așa. Stai puțin mai mult la soare să vezi care e măsura. Te-ai ars, a fost rău că ai stat la soare. Ai stat, te-ai dus, ai săpat, ai stat prea mult în soare, te-a bătut soarele în cap. Sau prea puțin, te-ai bucurat că ai săpat. La fel și cu homosexuali, să le luăm așa. E bine atâta timp cât există o măsură. Hai să vorbim despre decență, dacă vrei. Sunt oameni, femei și bărbați, care ies pe stradă și pot să fie la fel de indecenți ca și doi, hai să zicem, homosexuali. Nu zic că nu este adevărat că e nevoie de o priză și de un ștecher, sau dacă vrei de tată și de mamă, când vrei să-ți prinzi cureaua, e nevoie și de o zonă cu gaură și una care să intre ca să te poți lega la curea, că vor începe și cu variante de asta, trebuie yin-yang. Da. Eu nu zic că nu există, până și în cuplurile de homosexual, acțiunea de yin și yang. Oamenii când spun homosexual sau lesbiene se gândesc direct la sex. Și își imaginează cum pot doi oameni să facă ceva așa. Dar există și oameni, femei și bărbați, care chiar dacă unul are o găurică și celălalt are ce să bage în acea găurică, nici acolo nu se mai întâmplă nimic. Că ei doi poate să devină exact ca doi bărbați sau ca două muieri în casă. Aici nu mai ține vorba de organele genitale și oamenii amestecă homosexualitatea la un moment dat cu strict organele genitale și este complet eronat, pentru că atâta timp cât vrei să te referi la organe genitale, evident că poate să fie scârbos, scandalos pentru foarte mulți oameni, inadecvat, anormal, nenatural, da? Corect, din punct de vedere fizic, organic, dacă vrei să faci ceva, este o distorsiune, acolo nu se poate întâmpla ceva. Dar când vine vorba de mai urcăm pe ceacre și în sus, vă rog eu frumos, mai urcați puțin, mai în sus, că la un dat la Dumnezeu când vă duceți așa, vorbind puțin cu dialect, nu mai există nici femeie, nici bărbat. Cât timp vorbim de planul fizic sau dacă vrei grosier, unde există mâncare, pahar, apă, dragoste, sex, există într-adevăr nevoia de a fi femeie și bărbat. Corect, trebuie un femeie și un bărbat să facă copii, corect. Dar hai să urcăm, dacă tot vorbim de cele 7 chakre, și un pic mai sus, când vine vorba de comunicare, poate să stea doi bărbați să comunice, da? Și două femei. Când vine vorba de creativitate, poate să creeze și doi bărbați și două femei. Când vine vorba de, hai să zicem, iluminare, până acum, nu mai contează dacă ești femeie sau dacă ești bărbat. Aici depinde ce fel de relație au cei doi, hai să zicem, homosexuali. Dacă e pur grosier, carnal și își dorește ceva contra naturii și rămân la stadiul respectiv, poate să fie, să zicem așa, nenatural, în primul rând. Dar la fel de bine poate să crească împreună și să ajungă la un stadiu în care nu mai contează sexul. În alte planuri ale vieții nu mai contează dacă e femeie, dacă e bărbat, dacă e yin sau dacă e yang. Se contopesc, pentru că asta cunosc din teoria celor 5 elemente, pentru că acolo apare apă, lemn, foc, pământ, metal, da? Ce înseamnă asta? Că yin și yang împreună se manifestă diferit în 5 stadii. Unul mai yang, unul mai yin, unul mai yang, unul mai yin. Sunt cele 5 stadii ale lui yin și yang în teoria celor 5 elemente. Cu alte cuvinte, e un dans, ca un vals care se plimbă. Și atunci când înțelegi lucrurile așa, oamenii acum o să se scandalizeze și până la urmă să dar cu ce ești sau nu ești cu ei? Vedeți, nu pot să vă dau un răspuns clar. Depinde ce vreți. Ce vreți să auziți? Ce vreți de la mine să aflați? Pentru mine e bine atâta timp cât există, repet, iubire.
Interesantă abordare și probabil că o să vină o mulțime de răspunsuri la toată discuția asta. Cineva îmi sugera să încercăm o discuție în modul cel mai serios posibil despre sex. Da. În căsătorie, în familiile unde există adolescenți și nu se discută despre așa ceva, adică ca și cum ea n-ar trebui să știe ce urmează să li se întâmple, zic. Și apoi despre bolile sexuale, nici despre asta nu vorbește nimeni. Da. Pentru că cred că aici intervine rușinea. Da. Nici despre rușine nu declarăm deschis. Ne e rușine să spunem aia, cealaltă. Mereu am mai spus eu la conferințele mele, la Tainele Feminității, că lipsesc 3 școli. Școala vieții. Nimeni nu te învață cum trebuie să trăiești viața. Nu că ar trebui să existe o regulă, ca să nu înțeleagă greșit unii oameni foarte evoluați, ca să-i numesc așa, că nimic nu trebuie în general și nu trebuie să existe o regulă să trăiești viața, știu și asta, dar să te învețe, să zicem așa, o școală, ca un fel de, ca și școala lui Harry Potter, dacă vrei așa, ceva despre viață, ce înseamnă să-ți iei un credit, unde poți să ajungi, ce înseamnă să-ți faci o familie, un copil, cum poți să-ți câștigi existența, e bine să-ți urmezi visul, vocația, talentul, să se vorbească despre lucrurile acestea și în general, la modul general și apoi de la general la particular, că fiecare om are anumite particularități. Care sunt aspirațiile lui în viață, ce părere are despre bunici, bunică, călătorii, bani și așa, lucruri despre ce vorbim noi acum în emisiunea aceasta, nu? Școala vieții. A doua școală care lipsește este școala părinților. A ambilor părinți înainte ca cei doi să devină părinți. Nu atunci când mama rămâne însărcinată și atunci încep să caute informații în stânga, în dreapta. Și mai există astăzi școala, zicem, a mamelor, unde te învață ce să faci când ești gravidă și după ce naști. Mai merg și tații. Dar nu despre acea școală vorbesc, că știu că există, e vorba de dinainte. Uite, tu și cu mine ne-am hotărât, femeie și bărbat, de exemplu, să facem un copil, da? Hai să vedem ce presupune asta. Hai să ne scriem noi la școala părinților să vedem ce înseamnă. Și acolo să te învețe, domnule, femeia e posibil că atunci când rămâne însărcinată să treacă prin aceste toane, stări, trăiri, după ce naști, vezi că s-ar putea ca femeia să n-aibă nevoie de relații sexuale deocamdată, pentru că ea își focalizează privirea către copil și tu ca bărbat ai nevoile tale. Tu ca femeie trebuie să înveți că bărbatul acela timp de 9 luni are și el o chestie când ea vrea să facă dragoste, e bine, nu-i bine. Toate lucrurile acestea trebuie pregătite, pentru că se vor trezi mulți părinți după ce se naște copilul, divorțează, nu se înțeleg, sunt frustrați. Te învață bunica, baba, Ioana, de ce, unde vrei tu, nu că n-ar fi bune, dar fiecare cu experiența ei proprie. Și atunci trebuie să existe o regulă generală și, repet, de la general la particular, împreună cu baba Ioana, dacă vrei. Dar trebuie o școală. O școală în care să existe o educație. Și a treia școală care lipsește este școala despre sex. Adică să te învețe foarte clar ce înseamnă să faci dragoste, cum trebuie să faci dragoste ca să ajungi să ai un orgasm, ce înseamnă să faci dragoste tantric și ce înseamnă să faci dragoste sălbatic, ce înseamnă sex și care e diferența dintre sex și a face dragoste până la urmă. Este diferența. Care e sexul, poate să fie, dacă vrei, ceva mecanic și a face dragoste înseamnă, dacă vrei, cu implicare aparte. Mecanic, uite, poate să facă pur și simplu, te uiți așa pe stradă sau când stai efectiv la o cafea, ai să vezi cum se întâmplă acolo sex social. E foarte interesant, se penetrează așa auditiv, și ceva, un orgasm așa complet între oamenii care stau la cafea. Sau și-au penetrat auzurile cu propriile experiențe, idei, nimeni n-a fost ascultat, dar a fost așa un orgasm intelectual acolo. A fost tot un act sexual săvârșit între ei acolo, fiecare, femei, bărbați, nu mai contează, ne-am penetrat urechile. Dar dragoste când faci, acolo te implici, acolo știi ce faci, cu cine faci, simți, adulmeci, toate cele 5 simțuri sunt activate când faci dragoste. Când faci sex e pur mecanic, dar nu e nicio judecată, facem doar simple diferențe așa pe loc. Și școală despre sex sau despre a face dragoste în același timp, poftim. Păi uite, nimeni nu vorbește despre bolile cu transmitere sexuală. Dacă sunt bune sau nu sunt bune, știi, te întrebi, depinde ce vrei să faci acum, ca să fiu sarcastică, dar ar fi bine ca cineva, poate prinde curaj în țara noastră, să deschidă o școală despre asta. Tot ce înseamnă, o să zică, dar trebuiau părinții, lasă tu părinții, că părinții nici ei n-au știut și nici nu știu și își văd capul cu treabă, umblând să-și câștige existența și să-și plătească ratele și au și frustrările lor și mai important este asta, pentru că copilul acesta din secolul 21 care se naște cu toată tehnologia respectivă
nu prea mai ascultă părinții. Ați observat? Că nu vă prea ascultă. Trebuie să veniți cu el la psiholog, că el e vinovat, că nu mă ascultă soada, când în general ar trebui să stai de vorbă cu părinții, pentru că nu mai cred copiii sfaturile părinților. Nu-i mai au în seamă. Și știți de ce? Pentru că au devenit cumva așa de, hai să zicem, o inteligență socială o au mai dezvoltată din cauza tehnologiei, încât au văzut atât de multe lucruri și atât de multe situații, încât ei se uită în casele voastre și se întreabă așa: tu, mamă, cum înveți tu pe mine despre iubire? Când tu cu tata nici măcar nu vă iubiți. N-am de ce să te ascult. Eu vreau să văd fapte. Și astăzi lumea va începe încet să creadă în fapte. Una e să propovăduiești despre bani, cum să faci bani, cum să iubești, cum să. Da, vai, și amar de el, încă trăiește cum trăiește și tu te duci la cursurile unui om care te învață nu știu ce bunăstarea. Dar ea întreabă să vină cu ceva dovezi, nu să fie multimilionar. Uite, eu am fost ăsta și am ajuns aici, chiar dacă am o Dacie sau, nu știu, o mașină oarecare, să se vadă diferența, că dacă ascultați sfaturile mele, aici ajungeți. Dar nu vin nici cu dovezi, tu mă înveți cum să. Repet, nu cer perfecțiunea acelui om să fie nu știu cine la mine. Dacă vreodată vrea să mă învețe, vreau să văd diferențele. Uite, slăbești cu nu știu ce ritualuri sau activități. Chiar dacă ai încă 100 de kilograme, nu mă interesează asta, dar tu vino cu o dovadă că ai avut 150 sau cât vrei tu și ai ajuns aici făcând asta. Dar nu poți astăzi să mai vorbești despre iubire, bani, stil de viață, spiritualitate mai ales, fără să vii cu o dovadă. Și oamenii, încet, mai ales adolescenții, nu o să vă creadă pe cuvânt când o să le spuneți e bine, nu e bine, stăm sau nu stăm, iubește dragul mamei pe nu știu cine, vezi că dacă faci dragoste te îmbolnăvești. Da, uite-te la viața ta. Uite-te la viața ta. De ce îmi dai mie sfaturi când tu încă nu poți să faci tot ce mă sfătuiești? Îți lipsește voința? Atunci învață-mă despre voință. Îți lipsește curajul? Învață-mă despre curaj. Dar nu mă învăța direct despre lucruri pe care tu încă nu le poți face. Și aici n-am ce să le fac, că exact așa vin și dar ce facem acum? Ce faci? Fă ceva cu viața ta. Schimbă tu ceva cu viața ta. Nu te sta pe acel copil tot ce ți-ai dorit tu vreodată de la viață, că apoi dacă cumva eșuează acel copil după sfaturile tale, că pe tine nu te-a ținut balamalele să faci când trebuia și acum ai un copil și îl injectezi așa acolo să facă el ceva ce tu n-ai putut vreodată să faci, că apoi dacă cumva eșuează copilul respectiv, e așa de ușor să consolezi. Săracul, vină la mine că te consolez eu complet. Și de ce îl consolez cu atâta ușurință? Pentru că a fost ideea ta. Că dacă era ideea pură a acelui copil, pură, ar fi ales el viața și n-ar fi ascultat după nimeni, n-ar prea fi consolat părintele. Tu ai ales, descurcă-te, spală-te pe cap, a fost o alegerea ta. Știi? Nu mai e așa de alături de acel copil părintele care nu a fost ascultat. Asta am observat și mare greșeală și aici. Mai repede îi se apropie acel părinte de copil dacă cumva a greșit după sfaturile părintelui, decât dacă a făcut copilul ceva și n-a ascultat sfatul părintelui, acum nu mai vii la mine. Îl consolează așa, dar nu e aceeași, să zicem, dragoste oferită și asta e trist. Trist. De ce? Pentru că aleși omul acela să trăiască și să experimenteze și să poată vorbi din suflet ce e corect și ce e greșit. Din suflet va vorbi acum copilul tău ce e corect și ce e greșit. Iar când vine vorba despre relațiile sexuale, cum trebuie să ai grijă de tine și tot ce trebuie să faci, nu-ți rămâne decât să cauți informații de la oamenii care sunt de specialitate direct. Te duci la un ginecolog, te duci la un sexolog, te duci direct la acei oameni. Până o să se deschide ceva în țara aceasta unde să există o astfel de educație. Pentru că ar fi necesar. Și aici intervine rușinea. Rușinea. Mi-e rușine să merg să spun că uite ce am eu, mi-e rușine să recunosc una alta. Ce o să zică lumea, nu? Și gura lumii, evident, că e cam legată de rușine, nu gura lumii. Ce o să zică lumea? Dacă eu aș fi stat după ce o să zică lumea, ce o să zică lumea tu, Codruța, după emisiunea asta? Ce o să zică lumea? Cum să mai ies eu din Arad sau din Timișoara acum? Ce o să zică lumea? Ce o să zică lumea dacă tu spui că ai, eu știu, probleme ginecologice? Și ce o să zică lumea? Dacă așteptați după lume, după ce o să zică lumea și după dorințele voastre, există și încă un tip de moarte. Moartea în viață se numește. Ești viu, dar ești un muribund pe două picioare, bâșbâi prin viață, circul umbli, ca să faci pe plac tuturor, când alții nici nu știu cine sunt ei înșiși. Și îți dau sfaturi, cum fac și eu. S-a trezit încă una la televizor să vină să deschide gura să mai dea și ea sfatul. Mai vin și eu cu încă o bucată și se umple așa universul ăsta de atât de informații, dacă vrei, în inconștientul colectiv,
încât nici nu mai știi ce e bine și ce e rău. De aceea am zis că la un moment dat chiar nu mai știi ce e bine și ce e rău. Ce e virtuos ar trebui să știe omul, ce e virtutea. Și uite, dacă învățați virtuțile, atunci o să vă îndemne singur acea virtute să mergeți să faceți ceva indiferent de gura lumii. Virtuțile, bunătatea, smerenia, hărnicia sau păcatele, lăcomia, lenea. Na, din lene, din lăcomie, din ce vrei tu nu te duci, din nepăsare. Ce o să zică lumea? Păi ce mai e rău să te culci cu un bărbat și să-l îmbolnăvești complet? Și după aia o să afle toată lumea și mai ales cel drag ție decât să te duci și să te vindeci înainte. Știi, noi acum o să se gândească oamenii, vai, Soada, dar în secolul 21 noi vorbim încă despre așa ceva, vai, dar să știți că da, că ar trebui să existe astăzi atât de informații peste tot, încât n-ar fi necesar să mai vorbim. Ba da, dacă încă mai e necesar să vorbim, înseamnă că există informație intoxicată. Și invitația mea este să lase lenea, să învețe virtuțile, citiți-le, să găsiți pe internet cele 7 virtuți. Și dacă alea vi le instalați bine de tot în minte, o să vă duceți singuri. Și legat de vicii, și legat de boli. Există, dacă vreți, și confidențialitate în cazul în care nu vreți să afle lumea, nu o să afle decât acel medic ce aveți. N-are cum să afle altcineva. Adică informați-vă și aplicați și acționați, pentru că cu siguranță o să găsiți soluții. Tot legat de rușine, mai intervine o reținere atunci când este vorba să vorbești, să discuți despre dizabilitățile tale. Sunt oameni cu dizabilități la care le este rușine să vorbească despre ele. Le este rușine e un subiect tabu, adică... Da, le pasă ce o să zică lumea sau că îi vede lumea sau să-l deschide discuția dacă nu se vede despre asta. Chiar zilele trecute fusesem la o conferință, se numește TEDx Internațional și am fost acolo și a fost cineva care avea în acea conferință, am fost și o speaker acolo, avea o astfel de problemă și chiar a pus problema aceasta că acești copii care sunt mici, să zicem la 3-4 anișori, când văd un bărbat care nu are un picior, de exemplu, sau îi lipsește un picior sau are un altceva pus în loc acolo, ei vin și se minunează, pun mâna, vor să afle și părinții sunt cei care au o reacție de genul, vai, nu pune mâna sau lasă omul în pace, să nu te apropia de parcă ar fi, Doamne iartă-mă, contagios. Iarăși e vorba de educația adultului, fiindcă copiii vin și vor să-și atingă exact acea problemă. N-are un ochi, are ceva, o problemă la coloană, are ceva la picioare, nu are nu știu ce. Chiar vrea să meargă, e fascinat și atras de acel om chiar să și pună mâna. Dar, din păcate, vezi, tu ca părinte vrei să protejezi. Ce să protejezi? Că tu îi handicapezi mintea acelui copil pentru că îl faci, îi scindezi mintea crezând că este ceva de, nu știu, anormal cumva, nu? Uite, fie că vorbim de homosexuali sau de oameni cu dizabilități, nu tot acolo începem să ne gândim că e anormal? Tot în anormal îl încadrăm, știi? Și atunci ce să faci cu chestiile astea? Cum să le tratezi? Pentru unii o să fie anormal pentru că sunt la un nivel, repet, bazal, prima ceacră, bine, rău, alb, negru, soare, frig, cald, ok, o să înțeleg pe oamenii aceia și o să fiu de acord că e bine. Pentru voi așa, e corect, că e corect. Dar când te duci mai sus, când vorbești de altceva, acolo nu o să mai existe. Iar copilul nu este la nivel bazal, este la nivel creativ și are atât de multă creativitate încât el vrea să testeze, să miroasă, să guste, să pună mâna, să învețe, să știe, absorbe tot, e ca un burete. Și tu ca părinte vii și spui că nu e bine, nu te uita, vezi că e nu știu cum. Ce să facă oamenii aceștia care sunt cu astfel de... să se expună, efectiv să se expună. Pe stradă, unde e, la plajă, să se expună exact așa cum sunt ei, cu riscul de a fi marginalizați. Pentru că dacă chiar vor fi marginalizați și vor rămâne singuri în acel moment pe plajă, chiar dacă v-ați fi acoperit în general și s-ar fi apropiat un om lângă voi să vă cunoască, oricum ar fi fugit într-o bună zi. Și dacă vreți să vă îmbătați cu iluzia că acel om vă este prieten, dar când trebuie să dezvăluiți adevărata problemă, el fuge de acolo, nu vă este prieten. Și atunci mai bine de la bun începutul lumea trebuie să se educe, să vadă adevărul. Toți vor adevărul. Uite un adevăr. Toți vor să afle adevărul. Uite un adevăr. De ce trebuie să mintă omul respectiv, să-și ascundă ceva dacă voi vreți adevărul? Uite-l așa pe față. O, dar nici chiar așa. Altfel nu o să poți. Trebuie întâi așa, oricât de dur ar fi, să-ți arăți. Și oamenii care sunt alături vor veni. În general o să apropie copiii și mai frumos să-ți faci prieteni copii decât niște adulți care judecă în general. Undeva unde se va cere, va trebui să mergi într-un fel anume, dar în general în viața de zi cu zi oamenii aceștia ar trebui să devină, să zicem, mai înțelepți decât muritorii de rând și chiar își vor dezvolta niște capacități mult mai mari decât alții care au tot ce le trebuie acolo.
Și cu chestia asta s-ar putea, să zicem așa, îmbărbăta și a merge mai departe, că au cu siguranță mult mai multe lucruri interesante de oferit oamenilor care au nevoie de astfel de exemple și exemplele vor conta, Codruța. Pentru că dacă eu sau tu ne expunem anumite laturi din viața noastră, intimă și personală, fie vorba de experiența mea, a ta sau a cuiva, oamenii au nevoie de exemple. Uite, și asta se poate, uite că se poate, uite omul ăla care n-are mâini și n-are picioare în noată și el ține conferințe motivaționale. Se poate, domne, se poate, dar atât timp cât ascundem și trebuie să ai 2 mâini, 2 picioare, să fii întreg, ca să faci ceva în viață, ceilalți se vor simți marginalizați și incapabili. Când te uiți tu singur că aia care au tot ce le trebuie nu fac ce ar trebui să facă vreodată. Și asta ar fi interesant, că oamenii ar deveni mult mai motivați să facă ceva în viață. Am vorbit despre relații, despre sex, am vorbit despre gura lumii, de rușine, de, hai să zic, unele probleme fizice, de dizabilități. Care ar mai fi un subiect tabu? Suntem la final de emisiune, dar mai putem încerca unul, că mie nu mai vine nimic în cap. Despre subiectele tabu în general. De ce trebuie să fie tabu? Aceste De ce subiecte trebuie să fie tabu. tabu? De ce? De ce nu... Eu cred că e vorba de reținerile pe care le avem fiecare dintre noi. Știi de ce? Sau unii dintre noi. Pentru că se gândește că, în general, omul care vine la televizor trebuie să placă, da? Să placă lumii, să vorbim despre ceva frumos, ceva acceptabil, ceva ca să mă iubească lumea, de exemplu, pe mine, nu? Ca să mă placă mai mulți. Dar dacă încep să continui, dacă voi continua doar ca să mă placă lumea, voi atrage oamenii care se vor împrieteni cu mine tocmai pentru că am expus un lucru în care eu nu cred. Da? Și într-o bună zi vor afla părerea mea personală când se vor împrieteni cu mine, care era realul, nu ceea ce am spus la televizor. Și prefer să expun cine sunt eu, așa cum sunt, cum văd eu lucrurile, ca să se apropie acei oameni de mine care rezonează cu mine. Da? Și atunci n-ar mai deveni tabu dacă fiecare om ar expune părerea sa, nu să o implementeze sau să o bage pe gât cuiva. Eu am venit să-mi spun părerea, nu spun că trebuie neapărat așa. Și cu asta n-ar mai deveni tabu. De ce devine tabu? Când nu este într-o normă, să zicem așa, într-un șablon normal. Atâta timp cât vrei să păstrezi șablonul normal, tu vrei să fii în rând cu lumea, să fii iubit, acceptat. Dar culmea, toți mari oameni care au ajuns cineva mare au depășit și au ieșit din șablonul respectiv. Că au fost mai răi, să-i numim răi, sau au fost mult mai buni și au avut părerea lor. Și atunci lumea începe și ridică șablonul, că vrem și noi ca el, sau coboară, din păcate, șablonul, las că e bine și așa. Și atunci, cât timp eu stau acolo pe șablon, nu ești din rândul respectiv, că sunt multe poze pe rețele de socializare când toți se duc într-un rând, toți sunt alb-negru, numai unul întoarce capul, ăla e colorat capului, știi? Adică când ieși din turma respectivă, nu că ar fi rea, a fost bună pentru că unul a ridicat într-o zi ștacheta, a ieșit dintr-o discuție tabu o idee și restul lumii s-a ridicat la nivelul său. Și asta fac și eu acum, să fiu eu așa cum consider eu, este o părere și discuția tabu într-o zi nu va mai fi tabu când se va discuta pe față și se vor discuta toate exact așa cum trebuie în văzul lumii, ca să înțeleagă lumea diverse păreri. Când vor începe comentariile pe ceea ce s-a întâmplat în această emisiune și în general pe aceste emisiuni, este din simplu fapt că acei oameni nu vor și nu vor să înțeleagă ceva, că eu nu vreau ca lumea să fie așa. Așa văd eu lumea mea și mi-am construit-o pe a mea. Eu funcționez bine pe ea, așa. E universul meu pe care îl ador. Nu vă invit să faceți parte din el, nu mă trageți în al vostru ca în relațiile respective, nici pe mine în lumea voastră, nici eu în lumea voastră să vin acolo. Poate ne întâlnim la mijloc și o vom crea pe a treia, ceea ce ar fi minunat, zic eu. Îți mulțumesc mult, Suada. Concluzia ar fi că e bine să le dăm drumul bine la și așa creativitate, nu, și să fim autentici. Da. Pentru că ieșim din șablon în momentul acela. Da, autenticul numesc cel care a trăit pe pielea lui, nu doar care vrea să fie altfel ca să iasă în evidență, ci este el așa cum îi vine lui bine, să fie bine fără să existe victime colaterale, conștient el însuși că le-a făcut. Îți mulțumesc tare mult. Sper că v-au folosit ideile pe care le-am discutat astăzi. Nu știu dacă au fost foarte fierbinți pentru voi. Eu zic că totuși sunt niște lucruri importante despre care Suada a vorbit și sper să vă folosească. Îți mulțumesc încă o dată pentru că ai poposit și la Arad. Mulțumesc și am făcut emisiunea Poate asta facem a doua sau a treia, partea a doua sau a treia cu întrebările care vor curge și mai fierbinți. Așa ar fi interesant. Eu sunt deschisă să răspund la toate, care consider eu din lumea mea, care fac parte așa cum văd eu lumea. Vă mulțumesc și dumneavoastră încă o dată. Ne revedem săptămâna viitoare. Până atunci, așteptăm întrebările dumneavoastră pe marginea acestui subiect. Ce spuneți dumneavoastră că este un subiect tabu, despre care
unii, sau poate chiar dumneavoastră, nu doriți să vorbiți. Sunt nerăbdătoare să le aflu. Seară faină! Cine ești, ce ești și ce ai vrea să devii. Redescoperă-te și găsește drumul către tine. Toate acestea și multe altele într-un talk show pentru tine, despre tine, cu tine, la Câte în lună și în stele. Joi seara de la 8 la TV Arad. Fii tu însăți schimbarea pe care vrei să o vezi în lume. Mahatma Gandhi.